Dacă cineva se închină fiarei și chipului ei și primește semnul pe frunte sau pe mână, va bea și el din vinul mâniei lui Dumnezeu, turnat neamestecat în potirul mâniei lui, și va fi chinuit în foc și sulf înaintea sfinților îngeri și înaintea mielului. Iar fumul chinului lor se ridică în vecii vecilor și nu au odihnă cei care se închină fiarei și chipului ei și oricine primește semnul numelui ei.